Nu poți face orice pentru bani. Toți avem nevoie de bani, toți avem nevoie de acest mijloc de subzistență, acest mijloc de schimb care așa este rânduit în lumea aceasta, dar nu trebuie să faci orice pentru bani. Spune fratele Traian, cu banii poți cumpăra pâine, dar nu pofta de pâine. Cu bani poți cumpăra medicamente, dar nu poți cumpăra sănătatea. Nu poți orice cu banii. Cu bani nu poți cumpăra împărăția lui Dumnezeu. De aceea vedeți că iubirea de bani, zice Sfântul Pavel, când merge mai departe, tot lui Timotei, zice, rădăcina tuturor relelor este iubirea de arginți, argirofilia se numește. Când omul nu mai vede decât bani. Banul care este, spunem noi, care deschide toate ușile. Frații mei, Dumnezeu a spus așa, să dăm Domnului ce este al Domnului și să dăm Cezarului ce este al Cezarului. Noi toți avem în lumea aceasta datorii, toți avem nevoie de a câștiga un bănuț, să ne ducem viața, dar nu trebuie să faci orice. Nu orice bani trebuie să intre în casa noastră, care nu